Nu mi-am imaginat niciodată că voi trăi o umilință atât de mare și în același timp atât de revelatoare. Genul de situație care îți schimbă complet modul în care vezi oamenii din jur și mai ales modul în care te vezi pe tine însă. Totul a început cu petrecerea de baby shower a nepoatei soacrei mele. Familia soțului meu, Tiago, era în extaz cu venirea pe lume a primului strănepot al doamnei Lourdes. Sunt genul acela de familie care ține enorm la tradiții, la petreceri, la reuniuni și, bineînțeles, la aparențe. Când au anunțat că petrecerea va fi chiar la casa doamnei Lourdes, soacra mea, am fost prima care s-a oferit să ajute, nu doar pentru că făceam parte din familie, ci pentru că, sincer, mereu am ținut să fiu prezentă, să mă implic, să arăt că sunt acolo cu sufletul. Chiar dacă știam că, de când am intrat în familia asta, doamna Lourdes nu s-a obosit niciodată să ascundă faptul că, ei bine, pentru ea eu pur și simplu nu eram suficient de bună. În ochii ei n-am fost niciodată și totuși eram acolo. Când au început să strângă bani pentru organizarea petrecerii, am fost una dintre primele care a contribuit. Și nu cu puțin. Am ajutat la plata unei părți considerabile din decorațiuni, prăjituri, mărturii, tort și, da, o bună parte dintre cele mai scumpe cadouri de pe acea masă, eu le-am cumpărat. Nu m-a obligat nimeni. Am vrut eu. Am vrut să fac parte din ea. Am vrut să arăt că, în ciuda tuturor lucrurilor, eu țin la familia asta. Problema e că am fost naivă. Am ajuns în ziua petrecerii cu zâmbetul pe buze, încercând să ignor acel disconfort care deja devenise ceva obișnuit, ori de câte ori mă apropiam de doamna Lourdes. Nici măcar nu s-a uitat la mine. A făcut pur și simplu că nu exist. Am făcut și eu pe indiferenta. Am salutat mătușile, verisoarele, am ajutat la cărat câteva cutii, am aranjat baloanele și, sincer, chiar începusem să cred că poate ziua aia va fi diferită, că poate vom avea o clipă de pace, dar cât de tare m-am înșelat. Eram lângă masa cu cadouri, încercând să aranjez niște pungi care căzuseră când am simțit o mână apăsată pe umărul meu. M-am întors, puțin speriată, și m-am trezit față în față cu ea, cu doamna Lourdes, cu acea privire pe care o știam prea bine, dispreț. Ascultă bine, a început ea, încrucișând brațele cu vocea aia seacă și tăioasă. Tu ce cauți aici? Am clipit, fără să înțeleg pe moment. Doar aranjam pachetele astea, că erau căzute, am răspuns, încercând să-mi păstrez calmul, și atunci mi-a aruncat-o direct, fără menajamente, în fața tuturor celor care erau prin preajmă. Aici nu e locul tău. Cuvintele au ieșit atât de seci, atât de ascuțite, că a fost ca o palmă peste față. Asta este o petrecere pentru familie, pentru familia noastră și, sincer, tu n-ai făcut niciodată parte din ea. Pentru câteva secunde am crezut că glumește. M-am uitat în jur, sperând să văd pe cineva care zâmbește, care încearcă să detensioneze situația, dar nu. Doar priviri stânjenite, șoapte și oameni care se prefăceau că nu aud. Scuze, cum adică? Am întrebat, complet debusolată. Ai auzit foarte bine. Și-a încrucișat brațele și mai tare, ca și cum voia să se apere de mine. Asta este petrecerea familiei. Tu nu ești sânge. N-ai fost niciodată. Și, să fiu sinceră, nici nu ar fi trebuit să te bagi atât de mult. Genul ăsta de eveniment este pentru cei care fac parte, iar tu doar încurci. Inima îmi bătea nebunește, fața mi-ardea, palmele îmi transpirau. Era ca și cum pământul dispăruse de sub picioarele mele, dar ea nu se mulțumise cu atât. Voia să mă umilească. Cu o voce și mai puternică a avut grijă ca toată lumea să audă. Te rog frumos, poți să pleci? Cred că ți-ai făcut destul simțită prezență. Pentru câteva secunde am înghețat. Am simțit un nod în gât atât de strâns că aveam impresia că mă prăbușesc chiar acolo, în fața tuturor. Dar în mijlocul acelui haos interior, o voce din mine a țipat nu,
nu o să pleci cu capul plecat, nu de data asta. Am tras aer în piept, m-am uitat fix în ochii ei și, cu toată forța pe care nici nu știam că o am, i-am zis: serios, mă dați afară, chiar asta faci. Ea nici măcar nu a ezitat. Da, pentru că aici nu e locul tău, n-a fost niciodată. Și exact atunci am zâmbit, un zâmbet diferit, un zâmbet al cuiva care, fix în clipa aia, a înțeles că, oricât de mult s-ar strădui, nu o să fie niciodată suficientă, că pot să dau sângele meu, timpul meu, banii mei, sufletul meu, că pentru ea tot nu o să conteze niciodată. Dar dacă ea credea că o să iasă din toată povestea asta ca și cum nimic nu s-a întâmplat, se înșela amarnic. Am făcut un pas în spate, am arătat spre masa cu cadouri și am zis cu vocea cea mai fermă pe care am putut-o scoate: vezi jumătatea aia de masă? Căruciorul, scoica, cutiile cu scutece, hăinuțele alea scumpe, jucăriile, seturile de igienă. Știi cine a plătit pentru toate astea? Eu. Fiecare bănuț. Fața ei s-a făcut brusc albă ca varul. Lumea a început să se fâstăcească. Unii au rămas cu gura căscată, pur și simplu nu le venea să creadă ce aud. Vezi masa aia cu dulciuri? Prăjiturile personalizate, tortul ăla imens cu 3 etaje. Știi cine a plătit jumătate din toate astea? Eu. Ea a făcut ochii mari. A vrut să spună ceva, dar n-am lăsat. Vrei să plec? Nicio problemă. Plec. Dar plec cu tot ce e al meu. Am început să strâng cutiile, una câte una. Am luat pungile, cadourile pe care știam bine că le-am cumpărat din banii mei și, pe măsură ce făceam asta, s-a lăsat o liniște atât de apăsătoare în curtea aia că îți bubuiau urechile. Oamenii nu știau unde să se uite. Unele mătuși au încercat să intervină, dar nici măcar nu le-am auzit, îmi fierbea sângele în vene. Când eram gata să plec, m-am întors către doamna Lourdes și i-am spus: nici nu trebuia să mă dați afară, pentru că, sincer, cine nu merită să fie aici sunteți dumneavoastră. Pentru că cine nu știe să aprecieze pe cine e lângă el, cine nu știe să respecte o mână întinsă, cine face așa ceva, doamna Lourdes, nu merită nici respect, nici nimic. Și am plecat, cu capul sus, cu lucrurile mele, cu demnitatea pe care ea a încercat să-mi o ia, dar nu a reușit. Ce nu știam e că totul abia începea, pentru că, din ziua aia, adevărul, secretele, tot ce fusese ascuns ani de zile în familia asta, urma să iasă la iveală. Și când a ieșit, nimeni, absolut nimeni, nu a fost pregătit. Am plecat de acolo tremurând. Nici nu știam dacă tremur de nervi, de tristețe sau pur și simplu de ușurare. Povara pe care am dus-o atâta timp deodată părea mult mai ușoară. Ca și cum, în sfârșit, am înțeles că nu trebuie să mă mai chinui, să mă potrivesc într-un loc care pur și simplu nu a fost făcut pentru mine. Am ajuns la mașină, am pus cutiile în portbagaj, m-am așezat pe scaun și am lăsat lacrimile să curgă. Dar nu erau lacrimi de slăbiciune, erau lacrimi de eliberare. Am luat telefonul, am început să scriu un mesaj pentru Tiago, dar nici n-am apucat să termin că telefonul a sunat. Era el. Am răspuns. Vocea lui era deja tensionată, nervoasă și m-a întrebat ce s-a întâmplat, că mama lui tocmai îi trimisese un mesaj spunând că am făcut un scandal la petrecere. Am tras aer adânc, mi-am înghițit plânsul și am răspuns cu vocea cât de fermă am putut. Scandal? Scandal a fost că mama ta m-a dat afară din casa ei în fața tuturor, spunând că nu fac parte din familie, că nu aparțin acolo, deși eu am plătit jumătate din petrecerea aia. De partea cealaltă a fost liniște preț de câteva secunde. Și apoi, ce? Cum adică? Ce a făcut? I-am spus tot, absolut tot. Fiecare cuvânt, fiecare privire plină de dispreț, fiecare umilință. Și pe măsură ce vorbeam, îi simțeam furia crescând în voce. A închis telefonul imediat spunând că rezolvă el treaba și, sincer, am crezut că o să meargă acolo, să-i ceară socoteală. Dar nu. Ceea ce a făcut a fost mult, mult mai mult. În aceeași zi, Tiago a venit acasă turbat.
mergea de colo-colo, vorbea singur, ofta. Și deodată s-a oprit, m-a privit fix în ochi și a zis, gata cu asta. Toată viața mea am acceptat comportamentul ăsta al mamei, am zis că așa e ea, că e stilul ei, dar nu e. Asta e abuz, asta e lipsă de respect și nu o să mai accept, nu o să mai permit. Pentru prima dată l-am simțit cu adevărat pregătit să înfrunte tot. Dimineața următoare, ceva s-a întâmplat, ceva la care nici nu visam. Nepoata doamnei Lourdes, chiar cea care era însărcinată, mi-a trimis un mesaj și nu era un mesaj oarecare. Era un mesaj vocal lung, plin de scuze. Mi-a spus că nu știa că s-a ajuns atât de departe, că îi e rușine de cum s-a comportat mătușa ei, că niciodată nu a fost de acord cu felul ei de a fi și că, dacă știa ce se va întâmpla, ar fi făcut petrecerea în altă parte. Se simțea vizibil afectată. Mi-a spus că, după ce am plecat, petrecerea s-a terminat. Atmosfera a devenit atât de apăsătoare, încât oamenii au început să plece, unul câte unul. Nici măcar nu s-a mai cântat la mulți ani, nici cadourile nu s-au mai deschis. Și, ca și cum asta nu era suficient, au început să vină alte mesaje. Verișoare, mătuși, chiar și vecine, toate spunând că, de fapt, de multă vreme erau sătule de comportamentul doamnei Lourdes, dar nimeni nu a avut vreodată curaj să spună ceva. Că, de fapt, ceea ce am făcut eu în ziua aia a fost să dau glas unui disconfort pe care toată lumea îl simțea, dar nimeni nu avea curaj să-l confrunte. Și abia atunci am realizat că ceea ce părea o tragedie, de fapt era o eliberare. Nu doar pentru mine, ci pentru mulți. În zilele care au urmat, casa s-a prăbușit de tot. Tiago a chemat-o pe mama lui la o discuție și, pentru prima dată, i-a pus limite. I-a spus clar, fără menajamente, că atâta timp cât nu mă respectă pe mine, relația noastră și alegerile noastre, nu mai e binevenită în țara noastră. Doamna Lourdes, evident, a reacționat cum a știut mereu, cu dramă, făcându-se victima, încercând să dea vina pe mine. A zis că i-am vrăjit fiul, că distrug familia, dar de data asta nu a mai mers. Tiago era hotărât, ferm, de neclintit. Dar dacă ea credea că poate poza în victima, habar n-avea ce urmează, pentru că exact atunci au început să apară secrete păstrate ani de zile în familia asta, lucruri despre care nimeni nu vorbea, dar care dintr-o dată nu mai voiau să stea ascunse. Una dintre verișoarele mai în vârstă, într-un moment de confesiune total neașteptat, mi-a spus că atunci când era mai tânără, și ea a suferit din cauza doamnei Lourdes. Mi-a zis că mereu a avut comportamentul ăsta toxic, manipulator, că în spatele zâmbetului ei fals de doamnă respectabilă de cartier se ascunde de fapt o femeie capabilă de lucruri pe care nimeni nu și le imagina. Și cu cât ascultam mai mult, cu atât piesele începeau să se așeze la locul lor. Și atunci, Tiago mi-a mărturisit ceva ce nu avusese curaj să-mi spună niciodată. Mi-a spus că, de mic, a crescut sub un control sufocant al mamei, că ea îi alegea hainele, prietenii, iubitele, că folosea mereu șantaj emoțional ca să nu se îndepărteze, că se prefăcea bolnavă, inventa tot felul de crize sau amenințări subtile ori de câte ori încerca să-și trăiască viața. Și, brusc, totul a început să aibă sens. Refuzul ei de a mă accepta nu avea nicio legătură cu mine, niciodată n-a fost despre mine. Era despre control, despre pierderea controlului, despre faptul că nu mai putea să-l manipuleze pe fiul ei așa cum făcuse toată viața. Și când am înțeles asta, ceva în mine s-a schimbat, pentru că, pentru prima dată, am realizat că problema nu a fost niciodată la mine. Niciodată nu a fost despre faptul că eu nu eram suficientă, că nu făceam parte din familie, că nu mă potriveam. Problema a fost întotdeauna ei și obsesia ei bolnavă de a controla tot și pe toți. Și dacă ea credea că o să mai dicteze regulile în viața mea, s-a înșelat amarnic. Atunci, împreună cu Tiago, am luat
cea mai grea și în același timp cea mai eliberatoare decizie din viața noastră. Să rupem legăturile, nu definitiv, nu din răzbunare, ci până când o să înțeleagă, odată pentru totdeauna, că respectul nu e un favor, că afecțiunea nu e monedă de schimb și că dragostea adevărată nu se construiește cu control, umilință și dispreț. Ce s-a întâmplat după a fost o avalanșă de evenimente pentru care nimeni, absolut nimeni, nu era pregătit. Pentru că atunci când adevărul începe să iasă la lumină, nu mai există cale de întoarce și familia aia n-a mai fost niciodată la fel. Zilele care au urmat au transformat ce părea o simplă ceartă într-un adevărat cutremur. Au început să vină apeluri ciudate, mesaje de la numere necunoscute, oameni din familie pe care abia îi știam mă căutau să-mi ceară scuze. Îmi spuneau lucruri de genul: noi am știut mereu cum e ea, tu ai avut curajul pe care noi nu l-am avut niciodată, sau ai făcut ce mulți au visat, dar nu au avut niciodată forța să facă. Și cu fiecare mesaj îmi dădeam seama cât de mult situația asta a scos la suprafață o rană veche pe care toți o ignorau. Doamna Lourdes, evident, nu s-a lăsat. A început să spună peste tot că eu distrug familia, că sunt o profitoare, că l-am întors pe fiul ei împotriva ei, că am pus pe toată lumea împotriva ei. A ajuns până acolo încât a inventat că am furat cadourile de la petrecere, că am plecat de acolo cu lucruri care nu mi-aparțineau într-o încercare disperată de a întoarce situația și de a se victimiza. Doar că, spre surprinderea ei, de data asta, oamenii n-au mai crezut-o, pentru că cei care au fost acolo, care au văzut tot, știau exact ce s-a întâmplat. Și fix atunci, totul a început să scape de sub control, dar nu de sub controlul meu, de sub al ei. Una dintre verișoarele cele mai apropiate de doamna Lourdes, care până atunci a fost mereu de partea ei, m-a căutat, mi-a cerut să vorbim, mi-a spus că trebuie să spună adevărul și când ne-am așezat la masă, mi-a aruncat o bombă în față. Mi-a mărturisit că, de ani de zile, doamna Lourdes ascunde un secret care, dacă ar ieși la lumină, ar distruge complet imaginea ei în toată familia. Mi-a povestit că atunci când era tânără, doamna Lourdes a avut o relație ascunsă în afara căsniciei și că din acea relație s-a născut un copil, o fată pe care pur și simplu a ascuns-o, a ascuns-o de familie, de soț, de ceilalți copii. A inventat că fetița s-a născut cu probleme și că a murit la naștere, dar nu era adevărat. Copilul a fost dat spre adopție și ani întregi nimeni nu a bănuit nimic, până când, după mult timp, povestea a început să circule în șoapte, în discuții spuse pe jumătate, în priviri care evitau să se întâlnească. Dar nimeni nu a avut vreodată curaj să confirme, nimeni până acum. Am rămas șocată, am întrebat dacă e chiar adevărat, dacă nu cumva e doar bârfă, o poveste inventată. Și mi-a răspuns cu voce fermă, ținând un act mototolit în mână. Era o copie veche, o copie a unui certificat de naștere. La numele mamei apărea Lourdes, fără prenume, fără tată trecut și, cel mai grav, numele copilului era exact același cu al unei femei care, cu ani în urmă, încercase să se apropie de familie, spunând că este o rudă îndepărtată, dar care atunci a fost complet ignorată și respinsă. Am început să tremur și în momentul ăla totul a început să capete un sens teribil. Obsesia doamnei Lourdes pentru control, felul în care trata pe oricine considera din afară, disprețul, umilința, de fapt, era o apărare disperată, o mască, o formă prin care încerca să ascundă propriile greșeli, propriile eșecuri, propriile secrete. Tiago a fost devastat când a aflat. Mereu a bănuit că există ceva în neregulă, mereu a simțit că mama lui ascunde lucruri, că sunt subiecte care nu pot fi discutate, că există goluri în povestea familiei. Dar să afle totul așa, direct, atât de crud, a fost ca un pumn în stomac.
Și atunci a luat o decizie pe care, sincer, nu am crezut vreodată că o va lua. A luat telefonul, a sunat-o pe mama lui și, fără ocolișuri, i-a spus clar: știu tot, știu de fiica pe care ai ascuns-o, știu ce ai făcut și, de azi înainte, dacă nu ai decența să-ți recunoști greșelile și să începi să-i tratezi pe cei din jur cu un minim de respect, o să te pierzi nu doar pe mine, ci tot ce mai ai în familia asta. De partea cealaltă a firului a fost tăcere. Preț de câteva secunde chiar am crezut că a închis, dar nu. Era pur și simplu fără cuvinte și, când într-un final a reușit să răspundă, vocea îi tremura, era slabă, aproape de nerecunoscut. Cine ți-a spus? Asta a fost tot ce a reușit să spună. Și Tiago i-a răspuns, sec, fără să ezite. Nu contează cine mi-a spus. Contează că, în sfârșit, adevărul a ieșit la lumină. Și acum, ori te schimbi, ori rămâi singură. A încercat să se apere, să spună că totul e o minciună, că i-au băgat prostii în cap. Dar nu a mai ținut, pentru că acum existau dovezi, documente, martori și, cel mai important, exista o oboseală adunată în ani de zile, pe care nimeni nu mai era dispus să o ignore. În zilele următoare, familia a fost în stare de șoc. Grupurile de WhatsApp erau în flăcări, mesaje peste mesaje, oameni care ieșeau, oameni care intrau, acuzații aruncate în toate părțile. Unii au încercat să o apere pe doamna Lourdes, spunând că e ceva din trecut, că nu are rost să se dezgroape asta acum. Dar alții s-au simțit eliberați, ca și cum, în sfârșit, puteau să respire, pentru că, în realitate, toți purtau, într-un fel sau altul, urmele anilor de manipulare, de control, de o armonie falsă, care acum era complet făcută bucăți. Iar eu mă uitam în oglindă și, pentru prima dată după mult timp, mă simțeam liberă, pentru că, chiar dacă totul a început cu o umilință publică, cu o alungare care m-a făcut să vreau să mă fac nevăzută, astăzi înțeleg că, de fapt, a fost cel mai bun lucru care mi se putea întâmpla. A fost declanșatorul care mi-a deschis ochii, care m-a făcut să înțeleg că nu trebuie să demonstrez nimic nimănui, că nu trebuie să fiu acceptată de cineva care, de fapt, niciodată nu a avut loc pentru mine în inima lui, că nu trebuie și nici nu am fost vreodată nevoită să mă micșorez, să mă anulez, ca să încerc să încap într-un loc care, de fapt, nu a fost niciodată al meu. Și dacă doamna Lourdes a crezut că, în ziua aia, la acel baby shower, mă punea la locul meu, habar n-avea că, de fapt, mă elibera. Pentru că azi știu exact care este locul meu și nu e sub picioarele nimănui. Liniștea care s-a așternut între noi și doamna Lourdes nu a fost doar o lipsă de contact, a fost o liniște grea, plină de semnificații, încărcată de tot ce a stat nespus ani de zile. Zile întregi nu ne-a sunat, nu a scris, nu a încercat să se justifice, nici să-și ceară scuze. Dar, spre surprinderea mea, cine ne-a căutat prima a fost fiica pe care a ascuns-o. Da, femeia care, cu ani în urmă, apăruse în familie încercând să înțeleagă cine este, de unde vine și care a fost respinsă, ignorată, ștearsă complet din existența propriei mame biologice. Numele ei era Clara și când am primit mesajul de la ea, m-a trecut un fior pe șira spinării, pentru că până atunci ea era doar o umbră, o poveste spusă pe jumătate, un zvon pierdut prin colțurile familiei. Dar acum avea chip, avea voce, avea o poveste. Mi-a spus că a aflat ce s-a întâmplat la petrecere, că a auzit despre toată situația și că, pentru prima dată, a simțit că, poate, familia aia care mereu a respins-o, acum, în sfârșit, se destramă nu din răutate, ci pentru că măștile începuseră să cadă. Ne-am întâlnit la o cafenea, eu, Clara și Tiago, și la masa aia, timp de ore întregi, am ascultat povestea care mi-a schimbat complet tot ce credeam că știu despre familia asta. Clara ne-a povestit că a crescut într-o familie adoptivă, dar că, încă de mică, a simțit că ceva nu se leagă. La 15 ani
a aflat că e adoptată și de atunci a început o căutare lungă, dureroasă, plină de uși trântite în nas, încercând să afle cine e mama ei biologică. A găsit documente, indicii, acte, până când, după ani de zile, a ajuns la un nume, Lourdes. Când a încercat să se apropie, a fost primită cu răceală, cu refuzuri și, din spusele ei, a fost una dintre cele mai dureroase zile din viața ei, pentru că doamna Lourdes nu doar că a negat că este mama ei, dar a făcut tot ce a putut ca să-i arate că nu face parte din familie, că nu este binevenită, că nu are ce căuta acolo. Și de atunci Clara și-a văzut de viața ei, dar rana a rămas, o rană deschisă care, într-un fel, acum începea să se vindece, pentru că pentru prima dată nu mai era singură. Pentru prima dată cineva din familia asta îi spunea că da, ea există și că da, ea contează. Tiago era șocat, îi tremurau mâinile, se uita la Clara ca la o bucată din el însuși, pe care nici nu știa că i-a lipsit. Și deodată am văzut în ochii lui ceva ce nu văzusem niciodată. Un amestec de durere, furie, tristețe și în același timp o dorință imensă de a repara cumva tot ce femeia asta a suferit. Și chiar acolo, la masa aia, a luat o decizie. S-a uitat în ochii Clarei și cu vocea fermă i-a spus: tu ești sora mea și de azi înainte, dacă vrei, ai o familie, familia noastră. Clara a izbucnit în plâns. Eu am izbucnit în plâns și în îmbrățișarea aia, o parte din tot ce doamna Lourdes a încercat să distrugă s-a reconstruit. În zilele următoare, Tiago și Clara au început să se cunoască. Ore întregi de discuții, de povești, de amintiri împărtășite. Și cu cât se apropiau mai mult, cu atât lipsa doamnei Lourdes devenea mai irelevantă. Pentru că, deodată, am înțeles că familia nu e cine te aduce pe lume. Familia e cine te iubește, cine te primește, cine te respectă. Și dacă ea nu era capabilă de asta, atunci, sincer, nu ne lipsea cu nimic. Dar, evident, povestea nu s-a terminat aici. Când doamna Lourdes a aflat că Clara vine la noi, că este tratată ca parte din familie, a luat o raznă, ne-a sunat, a trimis mesaje, a făcut scandal în grupurile de familie, acuzându-și propria fiică că este nerecunoscătoare, că vrea să-i distrugă viața, că vrea să se răzbune. A mers până la punctul în care a spus că totul este o conspirație pusă la cale de mine, că eu l-am întors pe Tiago împotriva ei și că folosesc Clara ca pe o unealtă ca să-i distrug familia. A fost patetic, disperat și, în același timp, trist. Pentru că, în sfârșit, era limpede ce, de fapt, fusese mereu realitatea. Doamna Lourdes nu știa să iubească, cel puțin nu într-un mod sănătos. Ea știa doar să controleze și când a pierdut controlul, s-a prăbușit. A încercat chiar să vină peste noi. A apărut la ușa noastră, bătând, urlând, cerând să vorbească. Dar Tiago i-a spus clar, ferm: cât timp nu-ți recunoști greșelile, cât timp nu-ți ceri scuze, cât timp nu te schimbi, nu treci de ușa asta. Și ea se zbătea, plângea, amenința că o să ne pară rău, că distrugem o familie întreagă, dar, de data asta, nimeni nu a mai cedat. În tot acest timp, eu, Clara și Tiago, am început să reconstruim ceea ce, pentru noi, însemna cu adevărat o familie. Am făcut prânzuri împreună, am ieșit, ne-am cunoscut copiii, am vorbit despre visurile noastre, despre planurile noastre și, treptat, am început să înțelegem că ceea ce părea o tragedie era, de fapt, o binecuvântare deghizată, pentru că, dacă nu era acea umilință de la baby shower, poate că niciodată nu am fi aflat adevărul, poate că niciodată nu am fi cunoscut-o pe Clara, poate că nu am fi înțeles că în viață uneori totul trebuie să se dărâme ca să poată fi reconstruit mult mai puternic și mult mai adevărat. Cu timpul, alte persoane din familie au început să se apropie de Clara, oameni care ani de zile au trăit în frică
în rușine, în tăcere și, deodată, au început să înțeleagă că, da, există loc pentru o poveste nouă, că nu mai trebuie să trăiască sub jugul unei femei care prea mult timp a folosit frica ca să țină pe toată lumea sub control. Normal că nu a fost ușor. Au fost și oameni care s-au îndepărtat, care au ales să rămână de partea doamnei Lourdes, care au ales să continue să trăiască în acel ciclu toxic, dar, sincer, nu mi-a lipsit nimeni, pentru că, la final, viața m-a învățat că nu e despre cantitate, e despre calitate. Și azi, uitându-mă înapoi, înțeleg că acea frază pe care mi-a spus-o în ziua aia, cu atâta dispreț, aici nu e locul tău. De fapt, niciodată nu a fost o insultă, a fost o eliberare, pentru că avea dreptate. Locul ăla, ciclul ăla de durere, de control, de manipulare, nu a fost niciodată locul meu. Și astăzi, slavă Domnului, mi-am găsit locul. Și este un loc în care există iubire, respect, sprijin și, mai presus de toate, adevăr. Și dacă cineva, ascultând povestea asta, trece prin ceva asemănător, am un singur lucru de spus: să nu-ți fie frică să pleci dintr-un loc în care nu încapi, pentru că uneori, exact atunci când o ușă se închide, viața îți arată că există o lume întreagă care te așteaptă afară. Dacă ți-a plăcut acest conținut, lasă un like și scrie-mi mai jos dacă și tu ai trăit vreodată o experiență anătoare. Ne vedem în următorul video.